Doamne, și este, dar nu este mână. El stage de-a mână, Da, așa, este începător. Nu filmez, dar el e de pe Facebook, știi cine este. Revenim din trecut în viitor. Mă, te răzvan pe Facebook, muncească, începe școala, mă. Și trebuie să arătăm la Dumnezeu. Uite-l. Îți place cum să draci? Să și vezi cum să... Îți place să muncești. Deci, da, că te vede și vede acum cum muncești. Dacă le faci și noi de rușine. Oh, cam cum... Ești cum faci? Eu scăjutul, mă, se uite, el e mare pe ceva. Acum muncești, băi, mare rușine, să muncești la pământ. Pe când i-a tărat pe tine? Oricum, nu glumesc, nu are la fete. Stai, fără grijă, când prima zi de școală, când mă vedeam și ne vedeam cu fetele, m-a stat videoclipul. O să te cumperi foarte repede, mai ales când ești din... Vă dar ce ai spune ce ne-ai ridicat așa? Văd că dai bine. Te-ai plictisine, bunule, vrei să intri în sat? Ha? Nu ascultă, el vorbește aiure, el sta. Eu am pieptul de ăsta, eu patron, înțelegi, eu îl pun să pe la mine în casă. Aici e curtea mea și eu am pus să sate. Le dau bani, puțin 300.000. Dacă e să văd mai încolo, mai uitați-vă odată la ei. E așa de tantă rău. Papa, de rău să-l facem. Ciu, ciu, ciu.